Salutare prieteni de pe YouTube! Astăzi o să vă iau cu mine la o ședință foto mai specială. Am un prieten care are un Mercedes-Benz mai vintage, nu știu exact din ce an e, o să-l întrebăm pe el când vine. Și una dintre prietenele mele care e fotomodel a fost de acord să încercăm să facem ceva mai interesant. Din păcate nu avem un cer foarte strălucit azi, e un pic înnorat, dar cred că o să fie interesant. Hai să mergem, hai să vedem ce se întâmplă. Hai, ne-am urcat în mașină, suntem aici cu prietenul Tavi. Ia zi-mă, Tavi, bă, ce să mai zic? Tu ce ai făcut? Ai zis că s-a supărat? S-a supărat nevastă, mi-a zis: unde pleci, mă, tu la ședință foto cu gagici, cu alea? Zic: fata, am un prieten care e fotograf și mă duc și eu, cum vine o fată, un fotomodel, nu facem nimic decât poze și atât. Asta am zis și eu prima oară, zice, e supărată nevasta mea. Zic: bă, tu nu cumva tu i-ai spus ce facem și unde mergem? Da, o să-i facem și lui Tavi niște poze mișto cu mașina, că n-ar trebuie. Asta e mașina, o să o vedeți filmată ca lumea, dar în principiu cam asta e. Din ce an e mașina? 92, 1992. Beton. Motor de 2000, benzină, 118 cai. Mai mult decât suficient. Mergem pe un drum gol, pe care îl știm noi, am mai făcut poze pe acolo. Și ne întâlnim cu prietena noastră. Hai, ne vedem mai încolo. Da, am ajuns la locație, cam asta e locația. Avem mare noroc cu soarele ăsta, o să încerc repede să-l prind. Avem și modelina acolo, a ajuns. Asta e mașina, vă mai arăt o dată, o să o filmăm oricum ca lumea și cu camera cum trebuie. Da. Noi acum facem poze. Prima oară folosim o lentilă de asta mai mică, un 1.8, am două camere la mine, o să vă explic după aia echipamentul. Prima oară vreau să profit de soarele ăsta. S-ar putea să dispară. S-ar putea să fie ultima surprindere, că nu mă mai primești acasă. Dar trebuie să te vii și mai aproape, că aia e foarte wide, știi? Și să ne prinzi, vino aici în mijlocul acțiunii, să vezi ce se întâmplă. Uite, facem niște poze. Uite ce avem până acum. Mișto. Hai că vine jandarmeria. Salută jandarmeria. Sunt prietenii mei. Așa. Bun, hai să vedem. Deci, oameni buni, uite ce lumină mișto avem acum, e soarele în nori, avem un cer super mișto, nu știu dacă se vede pe cameră. Și facem cu lumină naturală, am un 1.8 aici. După aia o să scoatem și strobul și o să facem și... Asta are culoare de contrast foarte mișto. Așa, bravo. Stai acolo. Am revenit, ne-am luat cu pozele, oricum a ieșit ceva super mișto, așa un preview până vi le arăt ca lumea cu setări și tot ce trebuie. Acum ne pregătim să deschidem capota, să facem niște chestii mai interesante. Am folosit lumina, asta e lumina, ăsta e Godox-ul. E de neutru. Nu că știu să... Păi da, nu... O dau așa sau invers? Nu, spre dreapta. Așa. Yeah! A pornit bestia! Una de mână ești la picior, uite aia la picior, pedala aia la acolo. Da? Cu piciorul apeși pe ea. Cu piciorul apeși pe pedala, e apăsată de mine. Celălalt picior. Ăsta e apăsată. Uite, ți apare aici. Nu! Când vrei să pleci de pe rug, tragi de ăsta de aici, să ia frână, da? Ok, hai să filmăm. Facem ceva cu motorul, facem ceva cu... Știți scena aia din Transformers cu Megan Fox? Pe aia o facem, hai să vedem. Deci, dragi prieteni, iată ce fac pentru voi, m-am băgat așa. Atâta, asta e toată filmarea.
Am terminat, oameni buni, am făcut o ședință foarte mișto, cred că o să fie niște rezultate foarte interesante. O să vă postez cam ce setări am avut și așa mai departe. Asta e mașinuța, domnul Tavi. Acum o să-i facem și lui niște poze. Mai avem încă puțină lumină. Și asta a fost. Dar dormim afară seara. Suntem post ședința foto și am zis să vă arătăm și vouă mașina asta, să ne prezinte un pic prietenul nostru aici. Salut! Avem un Mercedes 200E din 1992. Mașina este băgată la Retro Club România. Are multe opțiuni pentru anul ei de fabricație. Avem geamuri electrice pe față, oglinda electrică dreapta, manuală cea din stânga, tetiere retractabile. O mașină care nu se compară cu cele care sunt fabricate în ziua de astăzi. Și cel mai important, dacă aveți nevoie să o închiriați, dacă aveți vreun eveniment, ceva, puteți să ne lăsați un mesaj în comentariu și revenim noi cu detaliile de contact.